La mine în inimă ești de prietenii care m-au susținut. La bine, la rele, doar cum ei au făcut. Aici e locul unde am iubit, am suferit. Lacrimi și durere, doar aici eu am simțit. Aici e satul meu, cu asta mă mândresc. E după Sarii Vechi, e sat Basarabeț. Very good! Nu se aude, nu se aude! În după Sarii Vechi, cu multe ne mântim, cu locuri pitorești pe care le iubim. Când oaspeți vin la noi, cu respect îi întâlnim. La noi la după Sar, foarte bine ne simțim. Și când se lasă seara, cu toți ne întâlnim. Prin bar și cafenele, doar de bine noi vorbim. Și toți cei din jur știu că satul îl iubim. Și cine e împotrivă, noi cu el nu mai vorbim. Trecem direct la treabă și noi îi dovedim că după Sarii Vechi e un sat creștin. И давайте вместе, ребята, поддержим его! Давай, друзья! La după Sarii Vechi, toată lumea e la fel. Nu e unul tractorist și altul top model. Cu toții se ajută, nu cedează ei la greu. Așa este la noi, așa e în satul meu. Mai sunt și oameni răi pe care nu iubim. Mai bine ignorăm decât să îi cinstim. Așa la după Sari, cu toții sunt uniți. Și dacă tine superi, mai bine să nu uiți. Noi nu iubim niciuna, iubim oameni deschis. Gândiți-te după mine, aici când veniți. Asta mă gândesc, e după Sarii Vechi. După Sarii Vechi, iubim!